Astăzi listele noastre de subscripție. Domnul Bregăcin, noastră. Valeriu Gușan. Grupului, da. Domnul Bregăcin, noi suntem obligați ca... Să le numărați. Da, să le numărați. Cam înțeles, trebuie să le întoarcem după aceea. Da, 40 liste. Și-ați numerotate? Da, ele au un număr de... Dar trebuie să vă dăm și în română și în rusă. Of. Dumneavoastră, care din română rusă, de câte liste aveți? Prodă, mai multe sau mai 10? 10, da? Atunci noi 10 la numărul. 10, da? Băi, scrie nume la nume și nu e. Sau să da, acolo jos, găsiți familia dumneavoastră. Nu, nu, în partea ce? Da, este. Ați găsit? Da. Mi-le dai? Des? Până aici se numește următorul dumneavoastră de 8 de pentru tot celor, să am înțeles. Da, asta e dumneavoastră, dar rămâne o dumneavoastră. Acum n-am trecut, o să semnează chiar cu liste care le eliberează și de la numărul cu numărul, ok? Scoate în care dumneavoastră. Fie să nu fie liste, îi distrugeți, se întâmplă ceva cu ele, trebuie să faceți un act de constatare și cu el veniți la noi atunci când depuneți listele. În situația... Întocmesc eu sau președintele, liderul grupului, oricine dintre noi doi, înțeles. Deci să se constate ce s-a întâmplat cu această listă. În afară de aceasta, listele care nu sunt completate, ele se restituie la noi. Și se întocmește un proces verbal prin care se constată câte liste nu au fost completate. În cazul în care cineva greșește, nu mă informația de familie, atunci stai ca să întorc asta. Nu, dar am adus altă fleșcă. Ah, ok. Dar nu ne le întoarceți, nu ne le dați. Cât timp o să rămână la dumneavoastră sticurile? În mod normal, pentru ce se solicită această informație? Ca să verificați pe internet dacă nu suntem, dacă nu sunt oamenii, sau în baza de date, dacă nu sunt oamenii din grupul meu, în alt grup. Persoanelor care colectează semnături. Exact. Electronic să nu poată fi modificat lista, să nu aibă... Puteam să-l copiați dumneavoastră în computer și răspunderea mai departe a dumneavoastră, sau vi-l trimit e-mail și dovadă că l-am trimis e-mail, suport electronic. Dumneavoastră, pentru ce l-aveți? Ca să verificați dacă nu apar numele astea în altă parte. Pentru ce să rămână sticurile la dumneavoastră? Asta mi se pare... Așa este scris la regulament. Noi nu putem comentarea regulamentului. Suport electronic, îl trimit e-mail. Nu e pe suport electronic, nu-l aveți dumneavoastră în posesie. Bă, merg acuși la domnul Cecan care a inventat tot tâmpenia asta și el o să interpreteze altfel. Mie îmi pare aberant să vin eu cu sticurile. Noi nu interpretăm, noi aplicăm. Dacă ați adus alt stick, vă rog frumos ne-l prezentați, noi o să verificăm electronica asta mă înseamnă aia. Postul electronică, nu postul oficial electronică, avem... Aveți și afișată pe site chiar, pe poșta cea oficială electronică poți să vă trimit listă. Asta și verificat pentru asta. Iarăși, ca asta e un fel de mituire, că care aduci fleșca mai faină și mai scumpă și ăla e protejat. Da, eu de unde știu ce faceți cu fleșca mea? Așa e scris în regulament. În regulament nu e scris stick, e scris suport electronic. Eu vă trimit e-mail suport electronic, variantă electronică, pentru ca să puteți verifica, extrage cifrele de acolo. Dă-ți seama, 1000 de candidați, 1000 de flash, de stick-uri din astea. Și că pe SD nu pot, că ei n-au SD rom. Adă pe stick.
Vată urechi. Nu e asta cel mai e o problemă, asta e una dintre probleme. 29-30. Dacă și eu sunt le număr oricum. Da. Și pe mine nu mă disturbă vorbele. Eu dacă mă apuc de numărat, apă număr. 10. Asta este competența. De acord. Da, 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 ați adus certificatul de integritate și l-ați lăsat o notă în masă. Da. De ce? A, da, dar nu era la... Dar și eu am acolo la mine arunțat. Am luat să-mi rău hârtie la dneastră. Ce? Dar ați adus două copii. Și tot le-am lăsat pe mândru. Și că scrie vând mai emoționat. Da? Mulțumesc. Numărați-le într-o dată. Ia că am întrebat în Valerie. Formatați, vă rog, spune-mi de pe el documentul aici, să-l las pe ăsta, că așa le trebuie omul, l-am împrumutat. Se sparuschi, da? Să-l formatez? Da, vă rog. De dat? Da. Dar de ce trebuie formatat? Nu, asta e la lor. Ca să nu rămână nici. Urme. Am tot felul de barnuc acolo și trebuie. Îmi place ca tata, că trebuie. La unde e care proba, da? Da, mie mi-au dat. Dumneavoastră ați observat legitimația dumneavoastră un pic diferă de altele, pentru că dumneavoastră sunteți și membru a grupului de lucru și sunteți candidat concurent electoral. În cazul ăsta se... Da, altfel... Concurent electoral o să fie după ce o să prezint listele. Nu contează. Oricum nimeni nu ne întreabă de ideea asta. Oamenii au încredere. Ok, dar noi vă zicem că dumneavoastră... Bine. Și important e ce persoană să fie în vârstă de 18 ani. Până la data alegerilor. Da. Până la data semnării listei. Până la data alegerilor. O să întreb ea ca și, pe asta, și de asta pe Iurice. La completarea listelor, persoana care completează lista trebuie să fie major la momentul completării listei. Dar el semnează alegerilor, care alegerilor o să aibă loc când el o să fie major. Sunt lucruri care sunt stabilite. O să verific, dar îmi pare adevărat. Ce? Nu, verile o leacă. Ce scrisoare? Nu, acolo, asta nu le primit. Sau nu contează. De ce e acolo? 942 și primul meci 985. Oho. Nu merge la rând. Nu merge la rând? Nu, doar prin mie mi-a dat, uitați, la noi se puteți. Să am câte la număr. Fiecare de numerul ăsta. Nu uitați, noi avem fiecare noi... Nu fi greșit la tipografie, nu negăm, dar... N-avem noi după aceea probleme. Scriți domnului nimic cu ce numere care le-ați dat. Adică dacă 985, 986, să fie care sunt. Aici e măr la rând până aici. Am înțeles. Și acum, care? Probabil că a fost la tipografie atunci. Da. Care număr? Care se număr se repetă? Nu, nu se repetă. Ajungem la 942. Sunt lipsă câteva sau... La 928. Hai să rămâne integru, dar acela rămâne numai cu documentul, da? Ok. Mulțumesc. 02-9-942. Și ce mai rămas?
Verifică rusește. Asta și la tata e Bianca. Ну, я форматовал, там что-то около 16 мегабайт. Лист 32 мегабайт. И платить 500 грамм. Вообще, попробуешь. Дефект, да? Ну, да, по-моему, это такие. А, ну, не же. А мы А, окей. Ну, здесь кататься тут, здесь 70. И здесь ты не новый, я уже посмотрел. Ну, не надо, я еще пару. Eu am instalat sistemul de operare Linux pe el. Dar de asta v-am zis o formatat. Nu te scal din nou, nu-i problemă. 15. 15. Să am trecut. Uitam și n-am numărat. Aici 17 și aici cam notificat. De la ce De ce ne pe o pare și în pașaport? Nu trebuie buletinul numai scris. Deci și așa în română și la care ce se reprezintă. Da, ok. Nu, iată aici. Uitați, aici trebuie să semnăm. Așa. Cum tot aici vă semnăm. Da, dar aici nu vine de la numărul ăsta până la numărul. Înseamnă că oricum vă semnați aici. Bine că nu ne puneți să le aducem tot electronic și pun alt flash. Mă așa să fie. Poți să semnezi pentru dumneavoastră, da? După asta mă duc la alt candidat. Da, știu. Asta se trage în computator, pentru că să nu apară duple trei șase de tot. De acord. Puteți scrie, Aflată, da. Și pentru noi pot semna oamenii de oriunde și nu îi depune de localități aparte, nu? Ce? La noi pot semna oameni de oriunde. Unul de la Criceni, unul de la Cotejeni, unul de la oriunde. Și încă un masă. Și nu trebuie să mergem la primărie să le validem. Presupunem numărul de ordine. Eu am scris un, da? Da. Și am completat și... Și ceva s-a greșit. Se trage așa o linie. Scrie iar până aici se trage, da? Până aici. Anulat.
Și scrie iar. Da. Imaginăm că ajungem la 12. Uh-huh. 12 s-a greșit. Iar anulat. Și mai departe merge 12. Că nu o să fie mai ușor să contabilizăm. Da. Și vouă și nu. De acord. Și aici se resetează. Următoarea listă iar. 1, 2, 3. Nu mergem. 24, 25, nu, tot așa. Nu, că am văzut că și așa pe ce am zis. Că nu e o țară. Da, chiar la 1000 de mii. Ok. Da, dar cele care nu sunt, nu le utilizați, aduceți înapoi. Am înțeles, da. Nu cred că sunt cată. Da, avem noi mate. Mai tengoasă. Îți dai seama cu stadionul ăsta, trebuie să te așezi la masă, semnesc, genunchi, la kilometru zero de-am nu mai merge. La primărie. Da. Dar de-am nu mai trebuie să mergem la primărie, să le validăm, nică, da? Venim cu semnăturile oamenilor și gata. Da. Dar trebuie fiecare să scrie de mâna lui sau a ei. De mâna lui. Fiecare cu mâna lui. Și nu contează culoarea pixelului, că mi-au spus că să nu știi cu verde, să nu știi cu roșu. Dar și contează. Voința e vizibilă, evidentă. Ei, de-am de frumusață, ne pricepem noi, artiști, nu lucrători electorali. Sunt fiți atenți că să fie persoana, să fie... Trează. Să aibă drept. De vot. În ziua alegerilor. O să-l întreb pe ce can. Eu o să verific. Dar au mai adus alții documente? Și cât suntem acum? A, Olga Coptu a adus deja listele. Da, listea mi-a eliberat pentru 8. 1, 2, 3, 4. A, numai eu al 4-le? Eu al 4-le? A, ce ziceți cu 8-ul? Nu, 8-ul de pus actul. Nu sunt 8 al număr, dar vreau să zic eu 8 în comunitatea care deja au luat. A, sunt 8 alții 4 de la partide? Și partidele nu tot trebuie strângă semnături? În total au depus actele 5 persoane. Au luat listele, am înțeles, dar da. Dar unul a dus deja listele înapoi. Deci o persoană după mine mai depus. Da, da, pentru că... Prespun că Bobeica, nu? Că e importa, de fapt, limba română, adică să fie specifică. Bobeica după mine. Da. Mulțumim, o zi bună. Te-ai văzut și prietenoși, oare așa o să fie toată electorală sau numai acum vor să pară? O învidie, da? O învidie, da. Două aberații cu sticul. Cu presa din start. Dar și pe noi ne tratează ca presă, ne tratează ca potențial concurență electorală. A? Ce facem, mamă? Cum le împărțăm? Adem aici și la kilometru, la poșta centrală și ne-o lămurim, dar traversăm pe la zebră. Da.